special de Crăciun. Un invitat special pe care m-am gândit că vreți să-l cunoașteți. Poți să ieși acum? Crăciun fericit, copii! Eden Starling! Eden! Tami! Îmi știi numele? Vreau și eu o îmbrățișare. Bineînțeles, bineînțeles. Catherine mi-a spus atât de multe despre voi și acum mă simt de parcă vă știu de o veșnicie. Elizabeth, Jacob, Edmund, ați fost cu toții incredibili. Mă bucur așa de tare să fiu cu voi de Crăciun și am un cadou special pentru voi toți. O să mă ocup personal de locul acesta. Tot ce vă trebuie, mobilă nouă, jucării, cărți, de toate și orice. Vreau să veniți direct la mine, iar eu o să mă asigur să aveți totul. Vreau ca acești copii să aibă tot ce-i mai bun. Mulțumesc! Mulțumesc pentru tot! Ăsta este cel mai frumos Crăciun! Să fim binecuvântați cu toții! Da! Ești incredibilă! De unde au venit toate astea? Nu mai crede dacă ți-aș spune, dar crede-mă că a avut o mare legătură cu tine. Mulțumesc! Eu îți mulțumesc că mi-ai redat prietena. Oh, cadoul tău de Crăciun! Prima parte! Sunt cei mai rapizi cai disponibili. Dacă plecăm acum, cred că putem să ajungem la cină la părinții tăi la timp. Asta dacă e în regulă să mă alătur și eu. În regulă? Mi-ar plăcea la nebunie dacă ai venit cu mine acasă de Crăciun. Domnișoarelor, Freddy! Tu ne duci? ar fi o mare onoare pentru mine. Dar mai întâi, într-o zi când nu e Crăciunul și nu mergem să-ți vizităm familia, mă întrebam dacă aș putea avea plăcerea să... Adică, dacă aș avea onoarea să... Freddy, îmi dai întâlnire? Da? Mi-ar plăcea. Mulțumesc. Mulțumesc mult, Eden. Așteaptă, mai e. Deși ăsta e mai mult cadoul meu de Crăciun. Nu pot să cred că încă îl mai ai. Îl am și de acum înainte o să-l țin pe noptieră ca să-mi amintesc să păstrez sentimentul acestui Crăciun în fiecare zi a anului. Și într-o zi o să-l dau copiilor mei și nepoților mei și strănepoților mei ca să-și amintească și ei. Mulțumesc. E un cadou de Crăciun minunat. Oh, ce să-l uit? Ce să-l uit? Ce să-l uit? Oh, ce-a zis? Zăpada asta, Caleașca nu o să reziste vremii astea. Ah, nu! We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Glad tidings we bring to you. Tu vezi ce văd? Eu am crezut că poate e unul dintre trucurile tale magice. Nu, n-am văzut așa ceva.